Hai, Lenuțu, ce fă? Blibia. Păi ce, preotul stă de vorbă cu noi? Avem un preot, nu stă de vorbă cu noi. Păi și Duhul Sfânt și Maimuța e tot dintr-un personaj. N-am înțeles, mai spun. Deci Maimuța și cu Duhul Sfânt e tot dintr-un personaj care provine, de exemplu, tot din ființa aia. Deci s-a făcut în așa fel să producă un animal, după care s-a... Bun, deci mai pe scurt așa, crezi că noi ne tragem din Maimuță sau ne-a creat Dumnezeu? Pentru că așa e obișnuința. Deci obișnuim din moși strămoși. Să sărbătoriți asta cu 1 mai. Da, și în 1 mai și de 23 august să sărbătorește, nu contează. Deci asta ce ai lăsat de la Dumnezeu trebuie toate făcute. Cum o să sărbătoriți, de exemplu, de 1 mai? În familie. Știți ce s-a întâmplat de 1 mai? Nu suntem descreți pentru la părinții chestii mei noi. să mă recomand pentru părinții mei, că nu cunosc familia mea. Deci părinții mei m-a fiat, m-a furat de mic copil mama cu tata, pentru că nu știu cine sunt părinții mei. Și a rămas singur orfan pe lume și eu voi lupta pentru părinții mei până la viață și până la moarte. Tu de unde vii? Ce naționalitate ai? Ce naționalitate? Eu sunt născut român, arab, indian, piscopac român. De unde vine chestia asta? Pentru că am cercetat multe filme, am cercetat mulți păgâni și după filme traduc toate filmele. Deci cercetez toți păgânii. Eu știu să mă bat cu toți țiganii, cu toți păgânii. Eu m-a bătut. Îmi zice să trăiești șefule, domnul comandat. Îmi zice, mun șef, că eu sunt comandat. Am înțeles că ai făcut karate și vrei să te răzbuni pe aici, pe un oraș, pe cine? Pe aici așa nu vreau să mă răzbun. Aici așa vreau să mă răzbun pentru părinții mei. Credincioși de biserică. Păi de asta vă întreb. Da. Și cine au fost? Păi Adam a fost, cum să spun eu, soția sau ce a fost al lui Hristos. Și Eva? Și Eva. Eu am matul, tot mi-am amat, eu nu mă fac nici eu. Păi și acum a ajuns la spital. Doamna Fecioara Maria, asta i-am întrebat pe oameni, încercând să vorbim despre lucrul ăsta. Fecioara Maria, păi cine să fie? Păi nu trebuie să-mi spuneți. Păi, Fecioara Maria nu e... Cine Fecioara Maria. Ați auzit de ea? Am auzit, dar că acum nu-mi dau cu gata. Adică? Un om ca toți oamenii cu coarne, care face treaba pe dos. Ce s-a întâmplat? De ce Ce s-a întâmplat? A venit poliția cu cagul la ora 5 dimineață, a speriat copiii, le-a dat în spaimă și cu... Spuneți-mi un pic, ce creșteți aici? Ce pule creștem? Da, dar ce să cresc aici? Ce crește?